Hai că mi-am pus mănuși că o spart la mâini. Cam rele. Îl deschidem pe ăsta la ultimul. Vedem, să ne uităm să vedem ce-o fi sunul ăsta. Am înțepat de vreo câteva ori. Nu vor să stea minți. Văd. Astea au cam terminat aici. Asta e ce-a rămas. Asta, uite, așa arată. Ghemul pe 1, 2, 3, 4, să zic. 4 intervale. Să dau alea că drumul ăsta. Că e ultima ramă asta, are ceva pe aici. Miere, nu știu ce. Dau drumul de aici. Ia să o lăsăm noi așa. Bine, hai, nu începe să-și voi acum. Da, și ioti, și aici au început. Se vede, se poate vedea. Sunt ouă, doamna matcă, regina e acolo. Uite aici. Caut, bunesc, să ouă. Și aici la fel, da? Se vede. Deci, e bine.
Încerc să-i decăpăcesc asta. Și aici la fel. Cum o depus pe jumătate de ramă, așa o depus, uite. Ouă și puiet. Vreau să o încurajez. Acum să depună încoace. Să vedem noi. Desfacem noi. Facem astea. Așa. Așa. Îl pun în continuare aici. Aici. Îi dăm mâncare aici. Ce-am văzut până acum? Una sau două. Aici are. Aici nu prea văd nici ouă, nici polen. Ia să vedem aici. Da, de curăță. Curăță. Mai vedem cam cum mai stăm. Asta cred că o lipită. Da. Ieri cam depozitat nectarul ăsta, nu știu ce au făcut. Nectapolul ăsta. Iată, vezi? Deci l-a luat de sus de pe rame. Uite ce se întâmplă. Rama asta e varsă. Dar vine. L-a luat sus de pe rame și l-a pus în celulă. Deci nu-l mănâncă. Și nici ouă, două, o ramă, un mănunchi acolo de ouă. Și ceva larg, ai văzut. Deci mai stăm. Nu vrea să înceapă. Cred că o să frig, o bătut vântul. Vremea nu a fost chiar bună. Ce-a zis? Să mai salvăm. Și aici, la fel. Și asta iar, asta e terminat. Asta e terminat. Asta este varză. Nu știu ce astea strică celulele astea.
de trânturi. Să fac altele. Mie nu-mi trebuie trânturi. Nu ne trebuiesc trânturi. Și nici nu-i trebuie, că nu știu ce s-a întâmplat. Ia uite ce e aici. Toate astea trebuie... N-am să le dau voie să facă nimic aici. E construită era ea. Mie nu-mi trebuie așa ceva. Și o să le dau și o mână. Poate să apucă de ea. Să vedem ce se întâmplă. Cum vreau mai compromise. Vedem acum. Punem aici. Și să mâncați. O să mâncați, băi. Cam atât, Cosmin. Atât am vrut să arăt. Cam așa arată. O să pun asta chiar aici. După cum vezi, cam așa stau treburile. Hai, du-te. Du-te, du-te, du-te. Și tu. Bun. Cam atât. Mai vedem. La revedere.